Bună dimineața, prieteni! Uitați că avem o dilemă deja. Bă, poate e enorm. Azi e prima zi în Singapore. Mă rog, a doua, ieri nu prea spune că am dormit, oricum foarte random, până la 12 am dormit. Nu mai știm de capul nostru, nu mai știm zi, noapte. Și mergem să mâncăm niște chestii mai dubioase. Filmăm puțin niște mâncare chinezească. Și, nu știu, explorăm în general. Hai să vedem ce se vede pe aici. Uite ce frumos se vede. Avem Marina Bay acolo. Suntem în drumul să mâncăm. Este enorm. Ne-am învârtit jumătate de oră doar să găsim ceva de mâncare. Da, ne-am uitat de la toate variațiile de mâncare. Oricum foarte multe chestii foarte interesante. O să încercăm și un desert după. Am ales ceva, ce am ales Alin aici? Bă, eu mi-am luat ceva chinezesc, nu știu. A venit și mâncarea? Da. Alin, ce mănânci acolo? Wagyu beef, noodle, ramen, ce fie aici. O ciorbă pe scurt. Boss, uite aici ciorbă cu ceva, ce trebuie cu ceva tofu, un black apple tea. Eu mi-am luat dry noodles cu anchovies. N-am vrut ciorbăraia aia, cum arată la Alin. Sper să fie bun. Nu știu, revenim cu review după și după mergem la un desert. Cu șeful aici. Ei au food court-ul pe 2 etaje la subsol. pe 2, 3 etaje, este enorm, nu știi ce să mănânci. Uite, ceva drăguț. În mijlocul mall-ului. În mijlocul mall-ului au un de escaladat până sus. Și hai să vă faceți o idee ce food court au oamenii. Gen, oriunde te uiți în mall, au numai mâncare. Toate tipurile. Korean cuisine. Hai să vedem ce avem aici. Băi, eggplant-ul ăla, bunătaia e genial acolo. Aia e pentru Dănuț. Da, deci aia e cea mai tare chestie. Am încercat eu acasă să o gătesc o grămadă. M-am perfecționat la ea, dar nu iasă ca asta de aici, că n-am ingredientele. Sigur are niște porc în ea. N-are forma, e vegetariană, dar n-am ingredientele alea ca să pot face. Am înțeles. Aici încă un corean. Ideea e ca o chestie super interesante. Și partea bună e că totul e în engleză. Bine, asta că suntem noi în țară civilizată aici. Singapore, da. Ia uite, în fine. Super diversă mâncarea. La Sapa. Super diversă mâncarea, super bună. Cred că trebuie să ne mutăm pe aici vreo 6 luni să încercăm toate prostiile. Ideea e că în Singapore, din câte înțelegem noi, efectiv toate rasele combinate. Și găsești coreeni, indieni, tailandezi, indieni, mai sunt indieni. Băzură până și turcesc și da, găsirăm o șaormerie, nu venea să cred. Și acum mergem la niște deserturi de alea mai speciale. Mă rog, mai dubioase, că tot ce e dubios aici e special. Uite boli. Am venit la ceva de desert și ăsta tot chinezesc. Și au mango. Cel mai important, au mango. Au mango, au durian, au niște chestii, nu știm exact ce sunt. Am făcut o poză la meniu, o să o pun în clip să vedeți. Încercăm ce mai încercăm? Mango rolls. Mango rolls. Și un durian. Mai târziu. Nu vrem încă să murim de la durian. Mie îmi place durianul, chiar era mordul pe el în China. Vomit, efectiv vomit de la durian. Zi, Alin, ce ți-ai luat acolo? Mi-am luat mochi cu durian. Cu durian, deci miroase a șosete. Nu, e miroase a tomberon. E ca și cum am mâncat vanilie lângă un tomberon. E ca și cum ai mâncat, vă spun eu ce, o ceapă stricată, cam așa miroase. E un gust de ăsta de ceapă. Ideea e că ăștia n-au mai nimic dulce pe aici. Și dacă au și ceva dulce, e durianul. Dar cu drawback, cu căpute de mori. Foarte moale și are ceva înăuntru și asta e foarte moale. Păi nu e ăla cu fasole? Nu știu cu ce e. Zic că asta dacă vrei tu ia să. Doamne, cum miroase. Nu știu ce e, dar e un fel de ciocolată. Dar nu e ciocolată. N-aveți idee ce pupați de astea. Aia e fasole. E chiar bună. Și ăsta e un fel de caramel, cred. Gigalish. Mamă, chiar am nimerit-o cu astea. Nu știu ce ai făcut tu? Eu. Gen, fasolea asta. Chiar bună fasolea asta. E un fel de ciocolată. Boss, un durian. Nu, că mor. Ce gust are? E chiar bun. Ia ce gust are? Nu, că mor. Ce fac eu pentru vlog? Boss, nu rupe, nu nimic, bag în gură și mestecă, da. Nici că vomit pe ei. Nu vomiți, mă. Stai să mănânc, mă. Mă țin de nas, că mor. Da, dacă te ține nas, chiar e bună.
nu respiri. Poți, e bună, mă. Bă, ce slab ești, mâncai două. Mă, înghite și swallow it, swallow it. Erați voi de 3 ori, ați văzut? Eu vomit până diseară. Da, vrei? Nu. Să nu încercați în viața voastră durian în niciun fel, nu vă luați după aia. Băi, e foarte bun durianul, numai durianul. E horror în care gust de ceapă de aia stricată, putrezită, hai de capul meu. Glumez, nu mai mi-am nicio durian, mi-a ajuns pe ziua de azi, dar na. Ia mă mango. Hai că am găsit o cofetărie japoneză. Uite, white peach. Sau știu White peach de aici. În sfârșit ceva normal. Uite, și îmi place că sunt așa super colorate și pe aici. Mamă, câtă ciocolată are. Dar sigur nu o să fie dulce. Ne gândim ce alegem și o să filmăm după. Nu știu exact ce sunt astea, dar aparent sunt toate din Japonia, și au și niște clătite. Și aici a zis că astea fac cele mai autentice, clătite cu butter și gem de la de red beans. Și red beans nu arată ca la noi, sunt efectiv, avem cred că aici. Astea sunt niște red beans dulci. Seamănă cu boabe de cacao. De fapt, cred că e un fel de cacao, dar ca fasole. Și cum facem noi din cacao, ciocolata și Nutella, ei fac gemul ăsta care, nu știu, are 70% gustul, nu? Dar mai sunt clătitele astea care sunt din Hokkaido. Ce e Hokkaido? E una din insulele mari din Japonia, pe nimic nu știu. Îmi pare eu nu m-am uitat la Naruto și la alte chestii. Ezelin, te duci în Japonia? Mergem, adică mă duc în ianuarie, 2 săptămâni. Vrei să mergi eu cu tine? Mi-am și pus pe booking că am salvat ce trebuie. Noi vrem să stăm cam o lună, 2 prin Asia. Mamă, uite jelly. S-ar putea să ne placă prea mult și să ne mutăm pe aici după. Sau să stăm mai mult ca să experimentăm. Ce e mișto la mall e că au Wi-Fi, gen au super multe Wi-Fi-uri peste tot, publice, în toate mall-urile, chiar și pe stradă. Și eu am văzut lume care lucra de pe scări, de la mese, sunt prize peste tot, se pune lumea random și la cameră Sweet Bunny. Și-a luat un Sweet Bunny nebunul. Deci, foarte de treabă a fost tipa de aici, de lângă noi, că se și vede când e filmat. Da, ne-a explicat pe rând. Da, hai să încerc. Deci mi-am luat o tartă cu strawberries și nu știu ce e asta. Cookie dough dulce. Oamenii mei n-au auzit de creme de aici. O cremă de vanilie n-ar pune. Cremă de făsui. Da, bine că stau cu crema aia de fasole. Căpșuna asta chiar are gust de căpșună. Bă, mă simt ciudat când desfigurez iepurașul ăsta, dar... Bă, ce căpșuni bune. Bă, nici căpșuna așa bună n-am mai mâncat de... Căpșunile sunt super bune. Da, bă, ideea e că ăștia sunt aduse din Japonia, din ce ne zicea. Da, ea a zis că aduc totul din Japonia. Și am luat asta, cum se numea, suflet cheesecake. Iaută. Are mult cheesecake, mult cheese. Nu are, mamă cum e, deci că e permi. Hai să vedem și ce gustare. De pandișpan, nu e cheesecake. E bun, dar nu e dulce. Nu e absolut deloc dulce, dar e bun, e aromat. Și vezi că e un pandișpan așa, nu știu dacă se vede. Are textură de pandișpan. Nu e dulce deloc. Are textură de pandișpan, dar are gust de cheesecake. Bă, ți-am zis, dacă vrei ceva dulce în Asia, nicio șansă. Noroc că am venit cu un kil de ciocolată de acasă. Din mall poți să ieși pe grădina asta. Și e super interesant că au foarte multe plante de diverse tipuri. Adică am trecut printr-o zonă, scria că e mediterană, după am ajuns într-o zonă de junglă. Uite, de exemplu, habar n-am ce e asta. Seamănă cu un lime, dar nu e lime sau asta e fructul. Bine, nici de asta n-am mai văzut. Mai țăran așa de felul meu. Și în fine, ideea e că le au pe zone și tot ăsta e în mijlocul orașului. Nu știu, dacă vă pricepeți, să-mi ziceți și mie ce plante sunt aici. Și practic din grădina asta avem și muzica ambientală, acolo erau niște leagăne, puteai să te relaxezi. Practic e un fel de promenada, sincer. Nu, doar că puțin mai mare. Și cam asta e view-ul după. Acolo e Riverside-ul și, mă rog, tot Bay-ul. Marina Bay-ul e doar partea asta stângă. Și așa o zonă de relaxare în mijlocul orașului. E foarte drăguț oricum ideea. Mie îmi place ideea asta de grădini urbane.
m-am discat la promenada. Văd că mai e o grădină acolo sus, dar nu știu dacă putem să ajungem pe ea. Hai să vă arăt ceva frumos. Mergeam spre casă și am găsit acest Hoka Center. Și ce e de fapt un Hoka Center? Din câte amintesc, ar trebui să fie un fel de food court. Mamă, ce păr am, abia să mă cont. Ar trebui să fie un fel de food court cu foarte multe stoluri de astea, de standuri de mâncare, super diferite, un fel de street food, așa, dar mai organizat. Dar cred că e închis la... aproape închis. Hai să vedem, hai să vedeți cum arată. Gen, sunt standuri așa, cu diferite chestii. Vedem al curry rice, nebunii, au bau, nu știu. Dar că am trecut ora mesei și sunt destul de multe au închis. Aici au ceva super. Ideea e că nici nu înțelegi, din super tradiționale, nici nu prea se înțelege ce e pe aici. Asta e suc din 300 la foc. Și ați văzut, e în mijlocul orașului, adică în business center, nu e în ceva chestie dubioasă. Ia, aici ai ceva prăjeli la propriu, nu prăjeli de alea de nu ne plac nouă. Ce mai e drăguț, au gen 3 separate pentru mâncare, dacă ai non-halal și halal, să nu se contamineze. Hai să vă arăt acum ceva frumos. Ceva pui, câsp, nați, sunt aici. Ați văzut, da? Ideea e că am mâncat toate de aici. La un stand foarte bun, am mâncat... ca să înțelegeți, toaleta nu e o țărănie, e aproape un semi-mall ăsta. Adică totul super curat aici, fiind în mijlocul business center-ului, dacă au și 3 separate de halal și non-halal. Și gen vin oamenii mei de la muncă. Ia uite, ia-ți programat. Opa, uite o sală. Deci avem în stânga, în dreapta o sală și în stânga unii care lucrează la birouri. Interesant. Poate ajung și eu la sala aia cumva. Da, și grădini, evident. Voiam să vă arăt. Mi-au furat ăștia lustra. Am pus-o și eu săptămâna trecută, au venit și au furat. Alt Gucci, gen au 3 magazine Gucci în același mall. Și bineînțeles Venchiu acolo, cel mai tare magazin de înghețată. Și aici dubioșeni, hai să vedem ce mâncăm. Uite mă, bă, ăsta zic că e cel mai bun ramen din lume. Dar ce are ramenul ăsta mai mâncat? Ou, paste și ceva iute? Ce spune? Seamănă cu ce am mâncat noi, dar... Uite, caia ăla e un sos del fac ei din pandan, care e o plantă. Dar e aici nimic. Ce avem aici? Choose your ingredients here. Îți alegi ingredientele. Și după aia probabil ți le fac cu sup, așa. Da, arată destul de bine aici. Aici e hot pot, la fel. Păi și ăla tot hot pot era. Aici mâncăm, nu știu ce mâncăm. Pare ceva noodles și dumplings. Ideea e că e foarte greu să-ți dai seama și ce mănânci. Și ce mănânci aici. De exemplu, laxă. Habar n-am ce e. The Fog's Favorite. Nu știm ce e nici asta. Aici pare un fel de șorici. Astea miros oribil. Aici am ajuns la ceva cică. Uite cum pun. Zici că e broască, ești nebun. Ia uite, știu cum stau aici. Cioare de pui. Aici nu ne place. Arată interesant. O omletă. Asta arată mai normal. Un pește, o omletă. Mai multă proteină. Da, dar e food court. Ăștia prăjesc să nebunesc șorici și uite o pâscă. Ce mama e acolo. Hello.
Astea sunt ouă de alea împuțite. Aici din nou arată normal. Faza e că dacă te uiți pe meniuri, unele chestii sunt dubioase rău. Dar dacă te uiți la mese, unele chiar arată bine. Au lângă mine un orez aici. Mama, aș băga orezul ăla non-stop. Nici aici nu știi ce mâncăm. Hai, mai căutăm. Ia uite Ali. Jumătate de porc. Ceva. Altceva. Gâscă caramelizată. Stai că aici e interesant. Uite, ăsta e bun. Beef fried rice. Ăsta și salted fish, nu cred. Gen unele chestii chiar sunt normale. Aici e cu peștoi. Bă, ăsta e thai, uite, pao-cat. Astea sunt alea de le mănâncă Rareș. Asta e italian, nu? Ce italian e mai aici? Nu merg mă scria pizza. Ia uite tu, chicken chop al olio. Doamne ferește. Doamne ferește. Aveau pizza cu ananas, nu-mi place de aici. Ia, ce avem pe aici? Chicken ala Milan. Aici au noodles, dar poate să fie bun, poate să fie oribil. Depinde ce luăm. Uite, acolo niște ceaiuri bune. Alea e așa un fel de toasturi, ceaiuri, prăjituri. Păi unde e sushi? Păi uite aici. Da, nu știu ce să zic, hai să mai vedem ce e. O borb molar. Asta arată bine. Prea multă carne. Prea multă carne și prea multă prăjeală. Supe și pe aici. Aici o rață galbenă. Nu e rață, e găină, dar mă enervează pe gâtul ăla. Îți trece mult dacă te vezi gâtul ăla cu pene. Da, uite mă, nu vrei să mănânci un rice, iau ce bine arată, rice. Bosule, plain rice. Uite aici puiul ăla mort. Lasă-mă cu puiul. Trece pofta. Deci se ia ăsta, se taie, se dă așa cu sos și rice și o salată de asta. Am mâncat, uite asta am mâncat. Vegetariana. Steam roasted chicken rice, asta am mâncat, e foarte bun. Vegetariana, asta nu se mai poate. O să iau o găină de aia și te trezești mâine cu ea în pat. Bă, posule, am rămas mă cam traume de la găină. De ce? În market nu puteam să trec până nu mă împiedicam de vreo 2-3 pe acolo. Serios? Da, în China. Uite, indian, uite, ăsta e un indian, uite, orezul ăla roti prata, dar de unde e luat? De la Indian Express. Deci, la ramenul ăla e pudo, că pare șmecher. Deci, repet, puteți să alegeți ceva bun, puteți să alegeți ceva prost, depinde de noroc, sincer. Ne-am luat, se numește... Ciorbă. Nu. Supă de cremă. Se numește pulung tung. Și n-am idee ce e. Și Alin și-a luat un platou de fructe, probabil o să ajung să-mi iau și eu același platou. Și un suc de... Mango, să nu uităm. E bun? Păi, e bunicel. Ok. Da, încercăm și revenim. Deci ăsta e un fel de un orez, dar nu e fiert în lapte, nu știu ce e. Și după aia toarnă niște, ăsta e lapte condensat deasupra, de toarnă și îi dă puțină dulceață. Dar nu are niciun puțin dulce de tot, gen, n-are nicio treabă ăsta, ăștia n-au auzit mă de zahăr pe aici. Am impresia că e îndulcit în de-aia de fasole, gen fasolea aia lor dulce. Gen fructele astea de 100 de ori mai dulci decât chestia asta. Dar e ok, e mâncabil. Dacă aveam o cubă proteică în el, era top. Those cook And we need this is and chopstick and spoon this side. Este la un Korean barbecue. Luăm noi carne, o gătim, am venit cașcaval. nelimitat, deci am pus aici carnecație. Asta e deja semsătui cu ce e aici. Aici ceva ramen, orez. Ăsta e bun, dar e picant, habar n-am ce e, Mai puțină chestii, kimchi, mă trebuie să mă mai iau foarte bun kimchi de aici. Sunt multe, dar sunt picante și nu știm noi să le mâncăm. Eu sunt inap să mănânc cu bețele. Ăstea le-am tăiat ca oase.
Oricum interesant conceptul. M-am ocupat eu de grătar pe aici cât am Păi să putut. te ocup că mai am și pe aici și... Pe aici, da. Nu știu, e destul de interesant, dar eu am spune că n-am luat noi carnea care trebuie. Pare o carne mai ieftină asta, dar oricum, de încercare așa merge. Dar astea, gen asta e super bună, dar e picantă și nu mai pot să... Este un Chinatown acum. Azi am fost într-un mall chinezesc, tot pe aici, dar acum suntem în centru chinezesc. Și am remarcat ceva. Miroase a tămâie. Oriunde sunt chinezi, miroase a tămâie, nu știm de ce. Uite ce fain. Ia ce drăguț arată asta. Aici se mănâncă câini, să știți. Nu să mâncăm mai pe tine, nu cu tine. Ba da, mă, uite Alin. Nu să mănâncăm, mă. Aici vor să te mănânce pe tine. Nu mănâncăm, mă, prostii. Ia, Dă-mi la ce sperii mănâncă? oameni. Câini. Stați, mă. Vrei să mă să-l întreb? Bă, te și bate dacă îl întrebi așa ceva. Ce? Te și bate dacă îl întrebi așa ceva. De ce? Nu se mănâncă. Sigur mănâncă câini. Păi și atunci de unde a pornit gluma că... Păi da, mă, când auzi că mănâncă unii izolați în niște sate sălbatici la niște festivale, dar nu așa că mănâncă ei câini zi de zi. Nu mănâncă nimeni câini. Păi și sălbatici care în mănâncă. piețele alea în Wuhan unde vindeau lilieși și câini? Bă, lilieși mai mănâncă, dar câini nu. Deci e ok să mănânci lilieși. Da, dar câinele nu că e prietenul omului. Miroase a durian. Mam, hai că îmi cumpăr. Nu te cred. Îți rup caia. Îl simt, aoleu, îl văd. Hai să vă arăt, prieteni. Deci mergeam pe stradă, liniștit. Uita. Nu mai. Asta e papaya, nu știu ce, ananas, mango, grapefruit și mirificul. Asta e durian. Mamă, un kilogram e 15. Cam ieftin. Cam scump. Deci un kilogram e 50 de lei. Doamne ferește să vă las durian. Kilograme. Dar am văzut cum l-am simțit și gândiți-vă că nici nu era desfăcut, din coajă l-a simțit. Erai cu stinchitorul mirosat o bulevarde. De ce cred că ai mâncat stinky tofu? În prima zi am fost, am mâncat stinky tofu. În China? N-am putut să-l mănânc. Am mâncat jumătate din ăla, jumătatea cealaltă nu mai. Am zis că primul lucru de l-am băgat în gură la masă, imaginează. Prima mea masă în China, primul lucru de l-am mâncat. Eu cred că plecam direct din China în locul tău. Nu, l-am lăsat, l-am pus deoparte și am continuat. Dar oricum puțau toate cele la masa aia de la stinky tofu, nu mai puteai să mănânci nimic. Aoleu, știu magazinul ăsta. E un magazin unde vând dulciuri, să zicem. Dar nu sunt dulciuri de care credeți voi. Sunt efectiv chestii caramelizate, gen șorici, uite aici, porc, nu știu, chestii din carne, multe de rață, multe de gâște, caramelizate, vidate, uite, un fel de șorici peste tot. Adică nu cum aș orienta. Nu, dar v-am zis că eu la chinez găsiți cele mai dubioase chestii. Gen, tailandezii foarte ok, indonezienii foarte ok, malaizienii, nu știu, aflăm săptămâna viitoare, japonezii sunt ok, corect, mâine, japonezii sunt ok, coreenii ok, că tocmai am mâncat la ei, dar chinezi not ok, gen, cel mai ușor e să o dai în bară la chinezi. Nici înghețata nu e înghețată la ăștia, e ceva... E de toate. E înghețata la ei, efectiv gheață răzuită cu arome, așa, e horror. Nu aveți încredere în chinezi. Ia, hai să vedem dacă ce mănâncă oamenii pe aici. Nimic, au mesele goale. Îi spionam puțin.